V-am găsit la un episod. Astăzi o să deschidem câteva boxuri de la Brawl Pass și câteva chestii de la Trophy Round de pe acest cont. Haideți să începem cu ăsta, cu Brawl Pass. Dacă e 28, dar 57, nu așa că să dau puțin mai încet. Dau box. Nimic. Ok. Dacă vă interesează, am 7 brawler. Sperare. Mai am 4 chestii. Ok. Box. Hai. 91. Mamă. Și dacă îmi dă 6, sunt cel mai... Dacă îmi dă 7, sunt... Deci nu mi-a dat absolut niciodată 7. Pe niciun cont. 6. Brawler. Mamă, ori Poco, ori Burly, ori e super rară, ori e rară. Rară, un pic rară. Că nu le-am pe toate. Penny, thank you, Shelly, Bull. Și stai, o să fac poză. Stai, nu pot. Poco. Ok, e bun, ok. Ok, hai să luăm și boxul ăsta frumos, elegant, da. Și hai să vedem pe Poco. Deci deja am 8 brawler. Holy shit. Doar la 500 de trofei fac, nu. Pe cine să pun, nu știu, hai că le pun pe Poco momentan. Apoi la 30 minute. Hai că le pun pe Poco. Ia! Ok, și 50 de crone. Mamă, deci chiar acum am făcut toate chestiile astea cu Brawl ăsta. Dar mai vroiam să fac, dar m-am gândit de ce să nu le deschid, că poate pică. Dar a fost o prostie. Am fost un prost, adică o să mi-a picat de toate cărțile. Am dat avea efectiv o grămadă. Nici cum nu m-am ar gradez brawlerii mult. Uite că n-am. Decât pe el prinde. Tot n-am cum. What the fuck? Ok, am viitorul să fac mai multe chestii. Cred că... Stai un pic. 21, 2, 3. 10 chestii, adică până la are 31 la Brawl Pass. Și la ăsta o să deschid până la 1300. Dacă voi face. Ok, cam atât cu acest episod. Nu uitați să like, subscribe și pa, pa!